asistență, ne-am întâlnit aici și acum sub semnul cărții. Firesc pentru că în fiecare an, la 23 aprilie, serbăm Ziua Bibliotecarului. O zi importantă și care pentru noi este cu atât mai semnificativă. Rolul modest în aparență al bibliotecarilor este, după mine, foarte important. Uriaș, am spune, vă sunt sigur proporțiile, pentru că ei fac joncțiunea dintre carte și cititor și duc la această comunicare interspirituală. Fără pasiunea lor, fără competența lor, fără răbdarea lor, bibliotecile ar rămâne sau n-ar fi, mai bine zis, fântâni de apă vie, cum le numea Alexandru Rossetti, sau, ca să folosim expresia atât de mult citată până la banalizare, paradisul de care vorbea Borges, ci ar fi doar simple depozite banale sau morminte de cărți. De aceea, pentru a marca această zi a bibliotecarului, ne-am gândit să evocăm câteva figuri de bibliotecari, în sensul larg al cuvântului, pentru că bibliotecarii pe care o să-i evocăm aici au lucrat cu cartea în sensul larg al cuvântului, au elaborat, au scris, au organizat biblioteci întregi și datorită lor avem astăzi instrumente de lucru, cataloage, albume, bibliografii pe care le știți cu toții. Am să-i dau mai întâi cuvântul domnului profesor Vișovan să ne vorbească dânsul despre Ion Bianu. Ion Bianu a polarizat în jurul său întreaga școală bibliologică a Academiei Române și s-a afirmat ca un teoretician și ca un practician de o deosebită valoare. El s-a născut în anul 1856 în localitatea Făget, de pe Valea Târnavei, județul Alba. Urmează gimnaziul la Blaj și Facultatea de Litere și Filozofie în București. Ca student, deja lucrează la Biblioteca Centrală a Statului, iar din anul 1879 este angajat ca bibliotecar arhivist la Biblioteca Academiei. Grație sprijinului Ioan Alexandru Odobescu și Bogdan Petricei cu HDM, obține deja în anul 1890 o bursă de studii în Italia și Franța spre a se specializa în biblioteconomie. Face importante călătorii de documentare privind organizarea bibliotecilor, a arhivelor, a muzeilor prin Rusia, la Moscova, în Marea Britanie, Oxford, în Italia, Neapole, în Germania, Hamburg, iar în anul 1888 același lucru îl face la Paris, Madrid, Milano, iar întors în țară, lucrează o vreme ca profesor de limba și literatura română la Liceul Sfântul Sava din București. Apoi, din 1901 până în 1928, a predat istoria literaturii române la Facultatea de Litere din București. Din 1884 până în 1935, când se sfârșește din viață, a fost directorul Bibliotecii Academiei Române, aproape 50 de ani. A fost un erudit, a stăpânit mai multe limbi străine, s-a familiarizat cu elementele fundamentale ale bibliologiei europene și a conectat realmente știința bibliografică românească la valorile europene. A fost preocupat să adune în Biblioteca Academiei nu doar tot ce s-a tipărit în țară până la el, ci și lucrări ale intelectualilor contemporani, urmărind și reușind să constituie un fond de carte național care să concentreze și să pună la dispoziția cercetătorilor informații din cele mai diferite domenii ale științei. În 1887, la doar 31 de ani, este ales membru corespondent al Academiei Române, iar din 1902 este membru titular al acestui for de știință și cultură, pe care l-a și condus în calitate de secretar general între 1927 și 1929 și ca președinte între 1929 și 1932.
Voi enumera câteva dintre acțiunile importante pe care l-a întreprins de-a lungul vieții sale Ion Bian. Iată, de pildă, a tranziționat în jur de 500 de mii de volume noi, manuscrise, stampe, colecții periodice, ziare, reviste românești și străine. A elaborat și a pus în aplicare regulamentul pentru Biblioteca Academiei, începând cu 30 martie 1984. A întocmit bibliografia cărții vechi românești, 1508-1830. Aceasta făcea parte dintr-un proiect amplu ce viza bibliografia națională și care mai urma să cuprindă bibliografia cărții românești din perioada modernă, deci după 1831, bibliografia cărților străine referitoare la români, precum și bibliografia periodicilor și manuscriselor și a documentelor. A fost membru în Comisia Academiei privind revizuirea ortografiei, alături de Titu Maiurescu, de HD-ul, de Negruții, Vintescu, iar în ceea ce privește reforma ortografică din 1904, îi se datorează lui aproape în întregime și lui Titu Maiorescu. A inițiat tipărirea manuscriselor grecești de la noi, a coordonat foarte multe reviste și ziare, a conceput un catalog alfabetic, a editat catalogul noilor intrări în biblioteca, așa numită creșterea colecțiilor, dintre care au apărut 53 de fascicule. A promovat cercetările de folclor, inițiind seria Din viața poporului român, cea mai bogată serie de publicații folclorice și etnografice de la noi, din care între 1908 și 1931 au apărut 40 de volume. A organizat primul congres național al bibliotecarilor români și prima asociație a bibliotecarilor din România în anul 1924, pe care a și condus-o în calitate de președinte. În 1926 a participat la Congresul Internațional al Bibliotecarilor și Prietenilor Cărții, care a avut loc la Praga, la care a prezentat o comunicare privind bibliotecile din România. În anul 1908 introduce sistemul de clasificare Otto Hartwig după Biblioteca Universității din Halle, iar din 1915 adopte clasificarea decimală cu care dumneavoastră sunteți deja familiarizați. Eu o să continui cu Gabriel Strempel. M-am gândit să evocăm și pe cei mai aproape de noi, adică de aici, din zona aceasta de nord-nord-vest, care sunt, cum a scris, de fapt, în anii 30, Alexandru Dima, o carte, Localismul Creator, în care spunea că oamenii care, prin dinamismul lor cultural și creativ, aduc contribuții, indiferent unde sunt, la țară, în marginea țării și așa mai departe, aceștia bine merită de la noi, pentru că ei introduc aici, în acele locuri de care vorbeam, spiritul academic. Și nu doar în capitală sau în marile orașe se face carte sau se produce știință, cultură și așa mai departe. De aceea m-am gândit la Gabriel Strempel și la Constantin Mălinaș. Gabriel Strempel, de care cu toții am auzit, fiindcă a fost atât la timp și el director al Bibliotecii Academiei, precum Ion Bianu, s-a născut în localitatea Pomi, multora dintre noi cunoscută, și într-o familie de agricultori. Aici și-a făcut studiile primare și apoi cele gimnaziale la Satul Mare, iar liceul l-a făcut datorită vremurilor, adică dictatului de la Viena, refugiu mai întâi la Pitești, în 1942-45 la liceul Ion Cebrăteanu, și apoi l-a terminat la liceul Mihai Eminescu din Satul Mare, 45-47. A urmat facultatea de istorie la București, între 1947-1951, timp în care, sau perioada în care s-a angajat la Biblioteca Academiei, la secția de manuscrise, student fiind, datorită dragostei
lui pentru carte și mai ales pentru această carte veche și rară. În continuare, i s-a contopit viața cu Biblioteca Academiei, unde a urcat toate treptele posibile, de la, mă rog, bibliotecar, bibliotecar principal, cercetător principal, șef de birou, șef de sector, șef de secție, ca în 1975 să fie numit director adjunct al bibliotecii, iar în 1994 director general al acestei mari instituții academice, să spunem. A fost un cercetător de vocație, avizat, cu o cultură solidă, fiind, cum ne dăm seama cu toții, printre puținii cărturari dotați pentru a cerceta cartea veche, manuscrisele, pentru că este un domeniu pretențios, un domeniu foarte serios și nu sunt atâția cercetători care să stea pe aceste cărți. Da. În timpul acesta, încă din facultate, a început să publice la diferite reviste, în speță la Revista Bibliotecilor, la studii de bibliologie, la Manuscriptum, Revista de Istorie și Teorie Literară și altele, în paralel fiind și profesor asociat la Facultatea de Litere de la București, unde a predat cursuri de istoria cărții, istoria culturii și civilizației românești, în domeniul pe care îl frecventa cu atâta rigoare și pasiune. A abordat în timpul acesta cu competență și consecvență probleme diferite, chiar probleme spinoase, probleme care erau controversate, aducând soluții verosimile în, în probleme și în detalii de fond sau mai particulare. Aici avem doar câteva, trei din cărțile pe care le-a publicat. El a început să-l publice, să-l scoată la lumină pe Georgianul Antim Iverianu, acest mare dascăl de limbă și spiritualitate românească. În 1962 i-a publicat Predicile, iar în 1976 o ediție de operă integrală. Da. A mai publicat de asemenea Ceasornicul Domnilor, cartea lui Antonio de Guevara, tradusă de Nicolae Costin din limba latină, dar și cărți de Ienechiță Văcărescu sau Axinte Uricariul. În Spre Zenitul Vieții, în 1997, ne-a dat o monografie Antim Iverianu, da, în 1997. Lucrările sale, toate sunt lucrări de referință, de la teza de doctorat, pe care a publicat-o în 1959, Copiști de manuscrise românești până la 1800, unde prezintă pe copiștii români și străini, pe secole și pe provincii. Carte de mare, mare valoare pentru noi, rămasă la volumul întâi, din păcate. De asemenea, a publicat împreună cu alți colegi de la Biblioteca Academiei catalogul manuscriselor românești, 4 volume, care însemna 5920 de codici, da? Prezentați cu toate elementele necesare, de la cotă, intrare, mă rog, proveniență, vechime și până la particularitățile de scriere, de sistematizare sau de ilustrare. În același timp, continuând linia aceasta a lui Ion Biano, despre care s-a vorbit înainte, a scris și a publicat câteva cărți despre Ion Biano și altele despre Academia Română. Pentru toate aceste realizări, a fost primit membru de onoare al Academiei Române și, de asemenea, a fost răsplătit cu numeroase premii și distincții, de la Premiul Revistei Manuscriptul 1972 și 1993,
premiul Uniunii Scriitorilor, premiul Ministerului Culturii și mai ales premiul Timotei Cipreau al Academiei Române. Iată deci un mare cărturar care a plecat din zona aceasta a noastră și care s-a contopit, cum spuneam, peste circa 50 de ani cu Biblioteca Academiei. A ieșit în pensie în 2006, când era director general al Bibliotecii Academiei și a mai trăit până în 2020, de 1 decembrie, de Ziua Națională, ne-a părăsit la o vârstă înaintată, 94 de ani. Da, eu o să vă rețin câteva momente atenția în continuare cu câteva date despre Dan Simonescu, unul dintre colaboratorii apropiați al lui Ion Bianu și unul dintre cei care au pus bazele și au dezvoltat știința bibliografică și bibliologia românescă. El a fost și un mare teoretician al activității acesteia. S-a născut la 11 decembrie 1902 în Câmpul Mușcel. Face studii liceale la Pitești și termină Facultatea de Litere și Filozofie a Universității din București în anul 1934, specializându-se în studii clasice greco-latine. Iar în 1938 și-a doctoratul. După care parcurge studii de stagii de pregătire la Atena, la Paris, devenind un reputat paleograf preocupat de codicologie și arhivistică. Lucrează la Arhivele Statului din București între anii 1924-1925, iar apoi între 1926 și 1927 ca profesor la liceul din orașul natal și încă la un liceu din București, după care devine asistent bibliotecar la Universitatea din București, la Facultatea de Litere și Filozofie, unde ține și un seminar de istoria literaturii române. Este chemat în curând de Ion Bianu la Biblioteca Academiei, asta se întâmpla prin anul 1931, funcționând ca bibliotecar la serviciu de manuscrise și carte rară până în 1936. A predat la Seminarul Pedagogic Universitar Titu Maiorescu din București între anii 1935 și 1938 la Facultatea de Litere și Filozofie a Universității din Iași. În 1952, cu ocazia epurărilor de care știm, a fost înlăturat de la catedră și susține câteva cursuri la o școală tehnică de activiști culturali, secția biblioteconomie. A fost în această perioadă și cercetător științific la Institutul de Istorie Nicolae Iorga din București, profesor la Universitatea din București, unde este reintegrat în sfârșit în anul 1968, profesând până în 1972, când iese la pensie. În anul 1992, cu un an înainte de a muri, cam târziu ce e drept, îi se face onoarea de a deveni membru al Academiei Române, membru de onoare. Este considerat continuatorul lui Ioan Bianu, fiind colaborator acestuia la bibliografia românească veche, pe care a definitivat-o redactând și publicând, după moartea lui Bianu, ultima parte a volumului al treilea și volumul al patrulea al acestei monumentale lucrări. A fost un excelent teoretician în materie de bibliologie și un fiind cercetător al documentelor vechi. Dovadă este lucrarea Teoria Bibliografiei, publicată în 1976. S-a preocupat de istoria tipografică a Bucureștiului, de istoria cărții românești, pe această linie înscriindu-se două lucrări de sinteză, Pagini din istoria cărții românești și Scurtă istoria cărții românești. A publicat studii despre tiparul arab și grecesc din țările române, despre circulația incunabililor pe teritoriul românesc și a contribuit la aducerea la zi a bibliografiei cărții românești vechi, stimulând procesul de catalogare și inventariere a colecțiilor și subliniind necesitatea reeditării lucrării bibliografiei românească veche,
principiile științifice ale acestei reeditări fiind expuse la Conferința Națională de Constituire a Societății Românești de Bibliofilie din 21 decembrie 1972. A elaborat în anul 1976 primul manual românesc de bibliografie, precum și primul manual de bibliologie pentru elevii claselor a 11 și a 12 de la liceile de filologie istorie, conferind astfel științei cărții un statut de disciplină de studiu a învățământului preuniversitar. Ar mai fi de adăugat că pregătit generații numeroase de bibliotecari care i-au continuat activitatea în diferite centre culturale din țară. Pe Constantin Mălinaș l-am cunoscut în 1991, la finele lunii august, la Vălene de Munte, când și eu și el, ca și consilier la Inspectoratele de Cultură, el la Bihor, eu la Maramureș, am participat la zilele Universității de Vară, Nicolae Iorga. Nu l-am mai întâlnit, dar am tot auzit apoi de el și mai ales după 2008, când revista Familia Română a trecut în, mă rog, publicarea, editarea noastră. Constantin Mălinaș s-a născut în 21 mai 1943 în Buzău, întrucât familia sa din Ciutelec, Bihor, era refugiată datorită dictatului de la Viena. După 2 ani, în 1945, au revenit în comuna natală, unde și-a făcut studiile primare și în și cele gimnaziale, iar apoi liceul a făcut și el, ca și Gabriel Ștempel, în două locuri, adică mai întâi la Samuel Vulcan, primele două clase și celelalte două la Emanuel Gojdu în Oradea. A terminat liceul în 1961, când a intrat la Facultatea de Litere a Universității Clujene și după absolvirea acesteia, timp de 5 ani a predat în câteva școli din câteva comune bihorene, dovadă că nu era titular, da. În 1971 a devenit director al Casei de Cultură a Sindicatelor din Oradea, până în 1978, după care, perioada în care el a organizat și a condus două cenacluri aici, Samuel Vulcan și Adi Endre. În 1979 trece la Biblioteca Județeană Gheorghe Șinca din Oradea, unde va lucra până în 1990, după care o perioadă va fi jurnalist, va fi redactor șef adjunct la cele trei Crișuri, în 1991-93, iar din 1999 până în 2006, redactor șef la revista amintită Familia Română. În această perioadă a lucrat și la Biblioteca Județeană, unde a ajuns în 1997 director, da, și lector la Universitatea din Oradea. În 2001 și-a dat doctoratul cu lucrarea Contribuții la istoria iluminismului românesc din Transilvania, Viața și opera filologică a lui Ioan Corneli, carte pe care a și publicat-o în 2003, care i-a dus apoi titlul de conferențiar la Universitatea din Oradea, unde a predat biblioteconomie, tehnici și teorii de catalogare, bibliologie, biblioteconomie și așa mai departe. Adică el a îmbrățișat un spectru foarte larg de asemenea preocupări, de la biblioteconomie, cum spuneam, la bibliologie, medalistică, ex libris. El a fost președinte al Asociației Române de Ex Libris, a publicat o revistă de asemenea factură, dar în același timp a publicat și proză, Scutierul, un roman, în 2007, chiar poezie, Elegii din cer, în 2008, Medalia ca document de bibliotecă, în 2005, Sfragistica de bibliotecă, în 2006, sfragistica fiind un domeniu auxiliar al istoriei care se ocupă cu studiul, explicarea, descifrarea sigiliilor
utilizate în documentele publice și private. Deci, iată, domenii interesante, domenii care se leagă de cartea veche, de manuscrise, în care el a fost, ca și cel pomenit înainte, un expert. A mai publicat o monografie a bibliotecii Gimnaziului Greco-Catolic Iosif Vulcan din Beiuș, foarte importantă lucrare, întrucât prezintă pe timp de 90 de ani, 1828-1918, acest așezământ, inclusiv cu organizarea lui, inclusiv biblioteca lui Teodor Roșu, un profesor de aici, și a lui Iosif Vulcan, care a donat-o acestui așezământ. Ca și Gabriel Strempel, iese, cum spuneam, un reprezentant al localismului creator, al acestui nord de țară, și merită să-l pomenim, să-l evocăm. În final, aduc felicitări tuturor slujitorilor cărții din această instituție frumoasă, această catedrală a cărții, cum a fost numită, și le doresc spor și multe succese în activitatea viitoare.